Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurfa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. La baza pachetului avem 9 de monede, 6 de monede, 7 de bâte. O persoană foarte determinată să cumpere ceva, să acționeze într-un anumit mod. De asemenea, văd aici și o perioadă în care te simți împlinit, te simți mulțumit cu ceea ce ai reușit să realizezi. Poate să fie și o perioadă din viața ta în care primești bani, dai bani la rândul tău. Poate pentru unii este și un moment în care v-ați hotărât să îi ajutați pe ceilalți, să vă dedicați timpul lor. Poate să fie și un moment în care vă concentrați aici foarte mult pe ideea de bani, pe ideea de stabilitate, însă eu văd clar un succes, o realizare. Bun, în plan personal avem regina de bâte, o conexiune aici foarte puternică, văd eu, cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Mă gândesc aici că ai o prietenă, o persoană apropiată, care îți ridică moralul, care te încurajează, care ți este alături, care îți spune vorbe bune. Tot regina de bâte, bineînțeles, poate să reprezinte și o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă. Poate regina asta de bâte să reprezinte și pe cineva care e dornic de aventură, e dornic să trăiască intens. Pentru alții, uite, dar mai ales dacă ești femeie, este o perioadă în care e posibil să te simți așa invincibilă, da? Simți că ai de toate, simți că poți să faci orice. În continuare, da, avem 8-ul de spade. Este o oarecare obsesie pe care eu o văd aici în acest moment. Este o obsesie care, uite, poate să țină de bani, poate să fie pentru unii și o problemă legală care necesită rezolvare și, de asemenea, ce mai văd aici, tot felul de gânduri, da, pe care cineva și le poate face în jurul tău. Este o persoană care, repet, se simte ușor blocată. Na, hai să vedem acum ce spune regina de bâte, despre ce este vorba. Ok, și avem așa pajul de cupe aici. Poate este un moment în care, uite, intri în contact mai mult cu persoane mai tinere, poate să fie și un proiect pe care l-ai, ca și cum redecorezi, ca și cum aranjezi ceva în jurul tău. Mai văd aici și o relație foarte bună pe care o poți avea cu o femeie care este mai copilăroasă din fire. Uite, avem 4 de monede, 3 de cupe. Deci văd aici totuși o realizare, o bucurie. E ca și cum te simți împlinit. Ești sigur pe tine, consider că ai tot ce-ți trebuie. Poate să fie și o perioadă în care există o atmosferă bună în casa ta, în familia ta. Dar mai văd aici clar pe cineva care e foarte sigur pe el, foarte stabil. Hai să vedem 8-ul ăsta de spade, ce vrea să comunice, și avem steaua și cu moartea, o conexiune cu zodia Scorpion, zodia Vărsător. 8-ul de spade îmi spune mie, uite, că se finalizează o situație și apare acea lumină de la capătul tunelului. Deci un anumit disconfort pe care tu îl ai sau pe care îl vei avea se va finaliza. Poate să fie și că într-un moment în care simți nevoia să stai tu cu tine, găsești o soluție absolut genială la o anumită problemă. Bun, hai să vedem în continuare. Avem 3-ul de bâte, deci văd aici o primă realizare, o primă victorie. E ca și cum pui un pas înainte, te bucuri de ceva anume, văd un nou început. E ca și cum te apropii mai mult de un obiectiv, da, pe care tu ți l-ai propus, și e ca și cum ai o nouă priveliște, ai o nouă situație. Pentru alții poate să fie aici și că vă faceți niște planuri pe termen scurt din punct de vedere profesional, sau poate chiar aveți de făcut un drum în interes financiar.
În continuare avem împăratul, o conexiune cu zodia Berbec. Ce văd aici este o persoană foarte rigidă, foarte sigură pe ea. Poate să fie vorba despre un șef sau despre o persoană cu autoritate în general asupra ta. Mai putem să discutăm, bineînțeles, și despre un moment în care, uite, primești un răspuns important, fie de la o instituție publică, fie primești un răspuns important de la un părinte, oricum ar fi cineva cu autoritate. Pentru alții simt aici că parcă reușiți să vă organizați mult mai bine în legătură cu ceva anume. Poate chiar și un drum scurt, uite, pe care îl faceți în legătură cu acest împărat. Pentru unii poate aveți un obiectiv de a ajunge undeva, de a rezolva ceva important și cărțile astea mi-arată că sunteți foarte, foarte aproape. Hai să vedem treiul de bâte ce spune. Da, treiul de bâte a venit așa cu 3 de spade, 10 de spade în primul rând. Deci e clar aici că pui punct unei suferințe, pui punct unei așteptări. Iar apoi avem pajul de monede și spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Poate, uite, să fie și că înveți ceva nou, abordezi lucrurile într-un mod nou. Mai văd aici, bineînțeles, și o persoană mai tânără care îți poate fi alături într-o anumită situație. Hai să vedem împăratul ce spune. Avem așa, magicianul, da, și 7 de spade. Aici este o persoană care, nu știu, minte, trădează, este o persoană care își urmărește interesul dintr-un anumit punct de vedere. Putem să discutăm și despre cineva care este mai dur din fire, dar și cineva care, știu eu, își respectă anumite reguli, dar nu le respectă pe ale celorlalți. Mai vreau un mesaj. Cavalerul de bâte, deci este o persoană foarte grăbită aici. Cineva care râde, glumește, se grăbește, dar greșește. Mai vreau un mesaj totuși. Avem roata destinului, ok, roata destinului. Aici eu m-aș gândi că e și un moment în care lucrurile se schimbă într-o anumită direcție. Poate să aibă loc un eveniment care să schimbe radical lucrurile. Hai să vedem surpriza. Surpriza, wow, surpriza e 5 de spade, 7 de monede. O persoană care te pune în așteptare sau o persoană care, știu eu, este orgolioasă în legătură cu niște bani, poate cineva care face un compromis aici. Pe de altă parte, surpriza poate avea legătură și cu o așteptare în care cineva te pune. Hai să vedem, 5 de spade. Regele de cupe, turnul și 4 de cupe. Wow, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Persoana aici care, știu eu, răbufnește din punct de vedere emoțional. Este o persoană plictisită, obosită, poate cineva care nu s-a odihnit bine. Este un personaj, repet, care își urmărește foarte intens aici interesul, dar e și cineva care pur și simplu poate face ca un fel de criză emoțională. Un bărbat mai sensibil din fire. Și uite, 7-le ăsta de monede a venit clarificat cu 8 de spade și cu Marea Plăuteasă. Deci aici e ca o obsesie în legătură cu această așteptare. Pentru unii puteți să aflați niște informații prețioase în legătură cu așteptare în care sunteți puși. Mai vreau un mesaj. Nebunul, da? Deci e cineva care, repet, răbufnește. Cineva care răbufnește. Poate să fie cineva care lasă tot și pleacă.
Cineva care vrea să se elibereze. Hai să vedem despre ce e vorba, ce spune acest oracol. Și avem așa, iubire, o iubire necondiționată, afecțiune, atracție și avem a vorbi. Conversații interesante, a aștepta mesaje, apeluri telefonice. Surpriza, uite, poate să fie cineva care are probleme în dragoste sau cineva care își exprimă aici foarte intens emoțiile, sentimentele, credințele. Avem pasărea Phoenix, o transformare, o nouă fază. Poate omul ăsta nu este deschis în fața unor schimbări. Și avem, nu știu, o răbufnire foarte puternică și avem întâlnire. A întâlni pe cineva nou, a te întâlni cu o persoană sau a planifica și avem a te împăca. Deci poate cineva care dorește împăcare sau cineva care își dorește să te revadă. Avem barcă, a primi ceea ce tu ai nevoie, a progresa și avem o mască. Cineva aici care într-un moment de nervi și arată adevărata față. Sau spune exact ce crede. Acum știți cum e, că la nervi omul spune adevărul. E o situație care se repetă aici, da? Cu acest rege de cupe. E un personaj care este mai sensibil din fire. Este un personaj care se lasă foarte ușor influențat. Și avem Cupidon. Deci cineva înnebunește aici în iubire. Aici un mesaj și avem concentrare. Concentrează-ți energia, intențiile tale prind puteri. Frumos. Putem să discutăm, bineînțeles, și despre o etapă. Uite, avem intenții, invitație. Îmbrățișează-ți intuiția și puterea feminină divină. Ai încredere în intuiția ta. E ceva ce omul ăsta va face. E ca o surpriză pentru tine, dar intuiția ta e ca și cum deja ți-a spus aceste lucruri. Parcă n-ar fi ceva cu totul și cu totul nou pentru unii dintre voi. Și omul ăsta spune ce are pe suflet și apoi se liniștește. Hai să vedem ce spune acest oracol. Ceva care este prea plin. Gânduri intruzive. Deci, cineva care pur și simplu răbufnește aici. Da? Cineva răbufnește în legătură cu niște gânduri pe care le are. Cineva răbufnește în legătură cu niște vești pe care le primește. Cineva aici poate chiar a ținut în el anumite lucruri și acum cumva le dă pe față. Acum spune cu adevărat lucrurilor pe nume. Cineva care se resemnează în dragoste. Mulțumire avem aici. Pentru unii simt aici că e cineva care poate răbufni și își poate arăta recunoștința, mai mult sau mai puțin, în legătură cu ceva ce tu ai făcut.
E clar aici cineva care, repet, prăbufnește din răsputeri. Ia să vedem. Surpriză. Cineva care merge la risc, cineva care nu gândește ceea ce face. Este o persoană norocoasă din fire, doar că este o persoană care merge foarte mult la risc. Uite, aici avem un bărbat care riscă, cineva care aruncă cu zarul, cineva care joacă destul de dur, aș spune eu. Poate să fie și o persoană ușor instabilă, un jucător, poate să fie cineva căruia îi place să se joace. La bază este un sfârșit, deci mie mi-este foarte clar aici că aici nu mai există încredere în această relație, nu mai există afecțiune. Pentru cei mai mulți dintre voi este vorba despre o răbufnire a acestui om în legătură cu acest sfârșit, că persoana asta pur și simplu nu vrea să accepte. Da? Uite, deci omul ăsta va reacționa foarte dur în legătură cu o întâlnire. E ca și cum aprinde focul și pleacă, da, fuge din furtună, evită conflictele sau provoacă o furtună și apoi fuge, apoi se retrage în vizuina sa. Deci asta e surpriza. Sau are legătură cu o persoană care a făcut deja așa ceva. Ei, și aici, uite, posibil, da, ca persoana asta să fie supărată în legătură cu niște lucruri pe care tu le vei afla despre el sau despre ea. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.